Salutare tuturor! Astăzi postez videoclip pentru că eu am găsit problema de ce nu mai puteam eu să postez. Adică de ce nu mai pot să postez. Adică eu pot posta, dar nu mă lasă să postez videoclipuri mai lungi de 15 minute. Deci, în concluzie, trebuie să postăm videoclipuri doar de 15 minute. Ceea ce nu prea îmi place. Dar dacă asta e problema și doar așa putem să rezolvăm, așa facem. Vom juca un pic PC Mobile. Dar mai întâi vreau să deschid acest pack. Ce îmi pică. Winter Wonder, Portugalia, Lemon, dar Sport, Papin cu brumă, pachet, nu-mi place, 102, 105 ăsta și după aia am de free, 100, 105. Da, asta îmi fac echipa înapoi de 104. Vom da doar un singur meci, din păcate. Pentru că nu mă lasă. Este domnul Beaguante, nu? Asta e echipa. Da. Și din păcate vom juca doar un meci. Dacă mai am timp de ceva, vom mai juca la Winter Wonders. Atât. 100 atac, 101 mid și 101 defensivă. Hai să-l văd. V-am întrebat dacă vreți să fac serii. Adică, în concluzie, va trebui... Asta ar fi o introducere a seriei. Voi juca cu niște prieteni de-ai mei și dacă voi și voi să jucați, va trebui să-mi lăsați numele în comentariul videoclipului în care v-am întrebat. Nu vă trebuie absolut nimic, trebuie doar să jucați cu mine. Nu trebuie să-mi dați numărul de telefon, doar jucați cu mine. Și cam videoclipurile astea le voi face zilnic pe la ora 2. Nu mă scuzați, sunt puțin răcit. Am stau gol cu bani. Dacă vreți să... Cred că o să-și... Mă scuzați pentru bâlbâială. Dacă chiar vreți să postăm videoclipuri mai lungi de 20 de minute sau 25 de minute, ar trebui să vă abonați ca să deblochez streaming live. Și poate atunci mă va lăsa. Și vom face și live. Live-ul vă promit că îl fac. Și ne jucăm PC Mobile sau ne mai jucăm Brawl. Nici pe Brawl sunt cine știe. N-am un cont așa de mult pe Brawl. Da. Nu pot. Man.
Paul, bă, ce te place așa creasule de companie. 5 minute. Bine. Cred că am găsit programul de videoclip. Să voi juca un meci de versus atac cu oamenii. După aia mă mai joc la event. E ok așa? Spuneți în coment. Să termină repriza. 0 seara. Da. Nu pasă la mână. Am dat-o pe colț scot și a prins. Bine, Van Dijk. Ce cap frumos. Să te vedem. Că ăsta te conectează. Paul, bă, s-a băgat urât. Când domnie cu centrări. Ce crede el când domnie cu din centrările lui slabe? Power shot-ul uman, care nu mai fost. Bate bunecă contul cu 1-0. Am dat slab. Nu ai dat acolo. Ăsta cred că ajunge în dec. Asta joacă cam disperat. Hai cu paușat. Lasă. Bine. 1-0. Da, va trebui să mai jucăm la Winter Wonders. Pentru că nu am timp și nu o să mai pot să postez videoclipul acesta. Și nu vreau să fac greșeala de a da număr de telefon la un robot, că după aia plătesc telefonul mai acapă. Și poate îmi bagă virus. Așa că mai bine nu. Prefer să fac simțiri de abonat și să fac videoclipuri scurte. Nu vreau să-mi pierd contul. Să plătească părinții mei atât de mult. Hai să vedem skill game-ul ăsta. Hit targets. Dacă nu vă dați seama unde sunt targets-urile, se vede acolo sus ceva. Nu știu ce e buguit. Uite, se vede acolo ceva sus. Și va trebui să dau sus. Și pălărie secretă verde. Nu știu asta. E verde cu albastru. Adică domnul ăsta.
Am dezbat. Avem skill game-ul ăsta, penalty boombox și după aia un match. Easy. Nu a fost easy. Schema asta funcționează. Ok, și avem un ultim match. Meciul care va încheia acest videoclip. Cu Real Madrid. Serios. Le-ai găsit. Un foarte răcit. Nu știu unde. Nu mergeți. Hai să vedem cum e meciul ăsta cu slabii ăștia. Dacă sunteți fan real, să nu vă sperați că vă vorbesc așa de băia. Îmi place, eu țin cu Barça. Dun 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 dun. Just afraid to fall back. Haide, Denis Man, cel mai tare pe dribbling olimpic mulțan. Bine! Fede Valverde dă gol pentru noi. Nu ți-am făcut nimic, am pe bicăte. Bună pasă, bună pasă, bună pasă, bună pasă și bun gol. Nu știu, intri atac. Haide, bă, Enric. Degeaba te-am luat. Nu trebuia să dau șutul ăsta. Bine că s-au pus Valverde, că se ducea pe bune. Mamă, cotoare. Tot vreau că sunt făcut. 13 minute. Not good. Cred că nu mai filmăm o următoare episod. Nu am timp. O să vă zic oricum în comentarii cât s-a terminat scorul. Dar nu, chiar nu pot. Nu vreau să nu filmez videoclipul ăsta, să nu-l trimit. Mine bătăie 2. Nu o să filmez următoarea episod. Nu pot. Mai filmez foarte puțin, dar nu. Asta după ce dau al 4-lea gol închid. Chiar nu pot. Nu vreau să nu îl postez acel videoclip. Dacă mai stau mult, chiar va trebui să nu, chiar nu o să pot să-l postez. Îmi pare rău, trebuie să închid. Oricum o să vă trimis în comentarii.